Bună și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi m-am gândit să vă fac un review al produselor de la Plush Bio, produse pe care vi le-am prezentat acum ceva vreme într-un clip. Nu știu dacă vă mai amintiți, dacă nu, o să încerc să vă las în descriere linkul care să vă ducă către acel clip. Am primit de la ei patru produse, dacă vă mai amintiți voi. 4 produse pentru o rutină completă a tenului. Și da, m-am gândit să revin aici cu o părere pentru că am aproximativ 3 săptămâni, nu știu sigur cât am de când le-am început. Ideea e că mi-am format o părere despre aceste produse și aș vrea să vă spun și vouă părerea mea despre ele pentru că m-ați întrebat pe Instagram dacă merită prețul, dacă merită să fie cumpărate, dacă își fac treaba, pentru că da, nu sunt niște produse ieftine. Dar eu vă spun de la bun început, aceste produse merită și credeți-mă că nu este reclamă sau ceva, am simțit-o pe pielea mea pur și simplu. O să încep cu apa lor micelară, mă rog, una dintre variante. Așa arată. Vedeți cât am folosit din ea? Are, nu știu ce cantitate are, imediat. Are 250 de mililitri și de fiecare dată când o folosiți trebuie agitată pentru că are în compoziție ceva uleiuri care trebuie amestecate. Este apă micelară cu portocale dulci, mandarine și acid hialuronic microîncapsulat. Îmi place foarte mult, vreau să vă spun că această apă micelară curăță foarte bine tenul, dar în același timp delicat. Nu este agresivă cu tenul, trebuie pur și simplu să aplicați pe o dischetă demachiantă foarte puțin produs, pentru că nu vă trebuie o cantitate foarte mare ca să vă demachiați tenul. Eu o folosesc atât pe ten cât și pe ochi, îmi place foarte mult, o folosesc și dimineața și seara, uneori o folosesc și pe post de toner și vreau să vă spun că își face treaba foarte bine. Îmi lasă tenul foarte curat, foarte moale și deloc uscat. Mi s-a întâmplat cu alte ape micelare să îmi simt tenul uscat, că mă strânge, dar nu este cazul acesteia. Pur și simplu îmi place foarte mult, își face treaba și da, își merită banii. O cremă de față pe care o folosesc zilnic este aceasta. Se numește Comfort Extreme SPF 50+. Este o cremă făcută din cacao și argilă. Este o cremă cu protecție solară foarte ridicată. O să vă ajute foarte mult pe perioada caldă, dar nu numai. Eu o folosesc și acum că s-a mai răcit afară. Nu este hidratantă, asta trebuie să înțelegeți, cel puțin pentru tenul meu. Având în vedere că s-a răcit afară, tenul meu începe să se schimbe, începe să devină uscat și această cremă nu își face efectul pe partea de hidratare, să spun așa. Poate pentru alte tipuri de ten, da, dar pentru tipul meu de ten, momentan, nu. În schimb, îmi aplic ceva ser pe sub această cremă pentru hidratare și pe ea pe deasupra pentru protecție solară și așa pot să ajung la un rezultat pe care eu mi-l doresc. Are 50 de mililitri, este fără parabeni, are 12 ingrediente active. V-am spus, vă las link la care să vă ducă la clipul meu și vă mai las link pentru site-ul de la celor de la Plush Bio. Crema arată ceva de genul. În acel clip n-am putut să vă arăt cum arată produsele pentru că nu era desfăcut. Așa arată, este de culoarea fondului de ten, dar să știți că nu o să vă coloreze tenul. Miroase clasic, ca cremele bunicii. Pe mine mă duce cu gândul la acea perioadă când eram eu foarte mică și băgam nasul prin cremele bunicii și miroseau așa. Este o cremă de o consistență destul de lichidă spre gel, aș putea spune. Atunci când o aplicați pe ten, pur și simplu se topește, intră foarte, foarte repede în ten. Și acest lucru îmi place foarte mult pentru că nu trebuie să stau să întind și nu lasă peliculă grasă, deci da,
Îmi place mult această cremă. Pentru seară mai am două produse. Este vorba despre acest produs care are 30 de ml și este un ser cu acid azelaic, acid asbutic și acid cojic, așa arată. Acest produs ajută cu în eliminarea bacteriei care provoacă acnea, ajută cu petele lăsate de acnee, dar și petele solare. Este sub formă de un gel, așa, nu știu dacă vă puteți da seama, cam atât am folosit din el. Îl aplicați pe ten și în momentul în care îl aplicați, face o ușoară exfoliere pentru că are în el ceva particule exfoliante, dar în contact cu pielea acele particule se spar, se dizolvă, aș putea spune, și nu o să vă rămână acele chestii pe ten. Îmi place mult acest produs, miroase un pic mai dubioșel, dacă nu vă plac mirosurile mai înțepătoare, nu o să vă placă nici acest produs. Aceasta este culoarea lui, vine, nu știu, crem beige ceva. Am spus, miroase un pic dubios. Această pipetă este din sticlă și pur și simplu este cam atât de lichid. Nu știu dacă vă dați seama cât curge. Îmi place mult, îl aplic seara, dar pe el scrie că se poate aplica și dimineața înainte de machiaj și face o treabă bună ca și bază de machiaj. Ei bine, nu l-am încercat în acest scop și nici nu o să îl încerc. O să-l folosesc pur și simplu ca pe un tratament în continuare și o să-l vedeți în clipul cu produse terminate, desigur, atunci când o să-l termin. Îmi place acest produs și, da, mai multe detalii, intrați pe site și vedeți. Și ultimul produs, sunt aburite pentru că aceste produse trebuie ținute la frigider, în afară de apa micelară, pe restul trebuie să le țineți la frigider pentru că au niște ingrediente naturale și atunci nu o să vă reziste. Este această cremă de noapte, pe ea scrie lifting intensiv, reconstrucție cu ulei de somon, probiotice și colagen marin, are tot 50 de ml, deși pare mai mică decât cea de zi. Îmi place pentru că are un miros destul de drăguț, se absorbe foarte repede în piele și credeți-mă că eu chiar am văzut rezultate de la aceste produse, din folosirea acestor produse. Mi se pare că tenul meu începe să își revină ușor, pentru că în momentul de față puteți observa că am niște situații pe ten, pentru că probleme de fete. Dar tenul meu începe să-și revină. Am avut perioade când am umblat pur și simplu fără fond de ten. Am putut să ies fără fond de ten din casă datorită acestor produse pentru că și-au făcut treaba, după cum spuneam. Această cremă este alburiu. Eu nu știu cum o vedeți voi. Eu pur și simplu iau de aici din recipient și mi-aplic pe ten. Vedeți că am folosit destul de multă. Crema aceasta era până sus, pur și simplu, dar am folosit destul de multă. Miroase fresh, miroase iarbă, miroase curat. Își face treaba. N-am văzut încă efecte în ceea ce privește reconstrucția tenului sau aridurilor, pentru că, da, este și de lifting, de întinderea pielii și aridurilor și etc. Pentru că, momentan, n-am o perioadă atât de lungă de când le folosesc, dar v-am spus, am reușit să-mi fac o părere și atunci m-am gândit să vă fac un clip în care să vă dau mai multe detalii, pentru că m-ați rugat și m-ați întrebat foarte multe pe Instagram despre aceste produse. Bun, acestea... Era să o sparg și că este de sticlă. Acestea au fost toate părerile mele legate de produsele de la Plush Bio. Din nou, vă recomand produsele lor, acum rămâne la latitudinea voastră. Bineînțeles, sunt niște produse mai costisitoare, dar eu vă pot garanta că aceste produse chiar își fac treaba și chiar merită acei bănuți și dacă pe mine nu mă credeți, puteți să intrați pe Instagram-ul lor, să le trimiteți un mesaj și acolo o să vă răspundă Ioana, care este o femeie super drăguță și o să vă dea mai multe detalii despre produse și despre ceea ce voi aveți nevoie pentru tenul vostru. Cam atât pentru astăzi, sper că v-a plăcut clipul, sper că
v-am ajutat cumva și să-mi spuneți în comentarii dacă ați cumpărat aceste produse, dacă le-ați încercat, desigur, ce părere aveți despre produsele naturale, pentru că acestea sunt produse naturale. Și da, aștept toate comentariile voastre, vă aștept pe grupul Fetele Pricepute de pe Facebook. Apropo, avem în curs un concurs, un concurs și vă aștept acolo. Până data viitoare, v-am pupat și aveți mare grijă de voi. Pa!